Salutare, numele meu este Alex și acesta este videoul meu cu numărul 12 despre Paulonia. Cam așa arată Paulonia după 6 zile de când am rupt mugurii aceia mai mici. Au crescut foarte bine, se vede o diferență destul de mare. Între timp am pus pe cineva să căzmărească în jurul lor. Uitați la acesta ce frumos este! Da. Doi dintre ei mi-au fost călcați de tractor, că de drumul e la 3 metri în stânga mea și el a considerat că o să ia cu tractorul chiar pe locul meu. Aici mi l-a îngropat, o să trebuiască să pun altul și a făcut o mare groapă. Ce să facem? Ăștia sunt românii. Iar pe acesta a trecut fix pe lângă el și mi l-a rupt, mai are decât o frunzuliță. Dar spre norocul meu mai am un mugur aici pe care o să-l las să dezvolte mai bine. Apropo, pentru Lucian, dacă vede acest video, mă întreba de ce culoare au tulpina acelor Paulonia care nu dăduse niciun mugure. Vreau să spun că i-am tăiat de jos, de la nivelul pământului, pe aceia 3 care nu mi-au ieșit deloc. Iar între timp au ieșit toți. O să vi arăt imediat care sunt. Unul dintre ei era cel îngropat, care n-am ce să vă arăt de el. Uitați-vă la acesta, ce frumos a crescut în schimb. Este al 6-lea Paulonia filmat din videoul 10, dacă vă aduceți aminte. Uitați-vă să faceți o diferență. Ce mare și frumos a crescut, da? Are undeva la 25 de centimetri deja după 6 zile. Foarte frumos a dezvoltat asta. I-a prit. Am aici un mugure din acela de care l-am rupt și l-am pus separat. În schimb, acesta este foarte, foarte frumos. După 6 zile, uitați-l ce frumos a crescut. Așa. Aici am unul dintre acei Paulonia care nu-mi dăduse în primă fază. I-am tăiat de la nivelul pământului, nici nu se mai vede de fapt rădăcina și acesta este un mugurel. Deci probabil înghețase, mai aici, mai sus, iar dacă l-am tăiat aproape din pământ, se pare că am mugurit. Aici încă unul, care abia era un muguraș, acum 6 zile, uitați ce frumos e. Aici încă unul, tot așa era muguraș. Iar aici tot așa, nu ieșise absolut nimic. Iar între timp i-a dat un mugure aici, care să sperăm că o să crească mare. Dacă nu, o să-l tai și pe ăsta de jos de tot. Pe ăsta nu l-am tăiat atunci jos de tot, ci am săpat ușor pe lângă el cu degetul și am văzut că avea un mugure care dădea să iasă. L-am eliberat și văd că a ieșit până la urmă. S-a înălțat. O să mai aerez un pic. O să revin cu o filmare, probabil săptămâna viitoare, cu evoluția lor. Cam atât pentru astăzi. O să revin cu o filmare a pumișorilor care tocmai am repicat de acasă și a semințelor care
le-am pus în alveole. Cam atât pentru astăzi, la revedere!